Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Data trecută am vorbit despre criteriile după care ar trebui să ne ghidăm atunci când alegem semințele plantelor pe care dorim să le cultivăm la noi în grădină și concluzia noastră a fost următoarea. 1. Nu semănăm și nu plantăm acele culturi de care nu avem nevoie. 2. Nu semănăm și nu plantăm mai multe plante decât am avea nevoie. Și 3. Nu plantăm și nu semănăm mai mult de 50% de soiuri noi, adică cantitatea soiurilor noi nu ar trebui să depășească 50% din numărul total al soiurilor dacă vorbim de o specie anume. De exemplu, dacă vorbim de roșii, de ardei și de alte plante. Iată, acestea au fost concluziile episodului de data trecută. Astăzi vom vorbi despre semănarea plantelor direct la noi în grădină sau semănarea lor pentru răsaduri. Și vom vorbi despre acele perioade în care deja putem să le semănăm. În primul rând, primesc foarte multe întrebări legate de acest subiect, tocmai de aceea m-am gândit să pregătesc acest video. În primul rând, dacă cumpărați plicuri cu semințe de la magazin, atunci toate aceste detalii le puteți găsi aici, pe dosul plicului. Sunt foarte clare, sunt ori prin imagini, prezentate ori prin imagini, ori prin text. Și aici scrie, de exemplu, iată aici avem detalii, că această cultură se poate semăna atât în solar cât și în câmp deschis, perioada semănatului în câmp deschis și perioada semănatului în solare și așa mai departe. Aceste detalii le putem găsi pe unele plicuri. Sunt anumiți producători care nu indică aceste detalii sau, de exemplu, dacă am primit am cumpărat sau am primit cadou în plicuri cu semințe din alte țări și atunci clima acelor țări nu este aceeași ca și clima noastră. Ce vom face în cazul acesta? Trebuie să ne adaptăm la condițiile pe care le avem noi. Așadar, astăzi vorbim despre acele perioade în care putem să semănăm anumite culturi la noi în grădină în funcție de clima pe care o avem. Pentru că și în România, chiar dacă nu este o țară foarte mare, clima diferă în funcție de zonă. De exemplu, cei care locuiesc în partea de sud, ei pot semăna mai devreme anumite culturi decât acei grădinari care locuiesc în partea de nord sau în zona montană. Iată, acestea pot fi diferențe, uneori distanțele sunt de 2-3 săptămâni, și ceea ce înseamnă destul de mult în unele cazuri. Așadar, înainte să trecem la acele termene, aș dori să spun că eu aș împărți culturile în 3 categorii. În prima categorie intră acele culturi care sunt rezistente la frig și care se pot semăna și au și un termen de vegetație foarte scurt, de 30-40 de zile. Acestea se pot semăna direct la noi în grădină. A doua categorie sunt acele plante care, chiar dacă rezistă la temperaturi scăzute, ele se pot semăna atât direct în grădină, cât și pentru răsaduri. Și a treia categorie de plante sunt acele plante care se plantează doar prin răsad, pentru că acestea, venind din alte țări, din țări calde, acolo unde este clima cu totul alta, unde clima diferă foarte mult de clima noastră, atunci noi trebuie să le prelungim perioada de vegetație în mod artificial. Adică prima dată cultivăm răsaduri, producem răsaduri și pe urmă când la noi vremea noastră ne permite să plantăm aceste culturi, noi plantăm răsaduri și în așa fel aceste culturi au timp să fructifice și noi ne bucurăm de recoltele noastre. Așadar, prima categorie de plante sunt acele plante care rezistă la frig și ele se pot semăna chiar de la sfârșitul lunii februarie, începutul lunii martie. Aceste culturi sunt mazăre, bob, ridic de lună, salată verde, măcriș, de asemenea morcovi, sfeclă, mărar, pătrunjel și alte culturi care, așa cum le numim noi, culturile de primăvară. Aceste culturi sunt rezistente la frig. Și acum atenție, ca să nu ne gândim exact când putem să le semănăm, trebuie să ne orientăm după vreme. Pentru că în ultimii ani ați văzut că vremea s-a schimbat, iarna vine mai târziu și durează mai mult, adică pur și simplu au fost decalate anotimpurile noastre și în cazul acesta nu ne luăm după o dată concretă sau să căutăm, chiar și dacă găsim în cărți de specialitate, scrie exact în data de.
Nu, trebuie să ne luăm exact după vreme pe care o avem. Dacă la sfârșitul lui februarie, dacă dumneavoastră locuiți în partea de sud a țării și la sfârșitul lui februarie ați văzut că deja pământul nu este înghețat și nu există riscul de îngheț, atunci puteți de la sfârșitul lui februarie deja să le semănați. Dacă la dumneavoastră, să zicem, și în martie, pământul poate îngheța, poate vine gerul și așa mai departe, atunci nu vă grăbiți, așteptați puțin, o săptămână, două. În cazul acesta nu veți pierde nimic, ci dimpotrivă vă veți proteja culturile, pentru că în cazul în care va veni gerul minus 10, minus 15 grade, acesta poate fi dăunător pentru acele plante care sunt rezistente la frig, dar nu sunt rezistente la ger în cazul în care gerul este prea puternic. Așadar, le putem semăna, așa cum am zis, de la sfârșitul lui februarie, începutul lunii martie. În a doua categorie intră acele plante pe care le-am enumerat mai devreme, dar le putem planta și prin răsad. De exemplu, salată verde. Știm foarte bine că salata verde se poate semăna atât semăna în grădină, cât și pentru răsaduri. Pentru că atunci când am produs răsaduri de salată verde, ea este mai ușor de plantat, este mai ușor de păstrat distanța între plante și, în general, este mult mai ușor ca să controlăm și numărul plantelor pe care le semănăm. Așadar, salată verde, dacă o semănăm direct în grădină, atunci o putem semăna în luna martie, iar dacă o semănăm pentru răsaduri, o putem semăna din luna februarie. Atenție să avem condiții, inclusiv lumină, așa cum spun eu de obicei. Dacă nu aveți condiții pentru producerea răsadurilor, iar în luna februarie zilele sunt încă scurte și soarele nu apare atât de des pe cer ca și luna martie-aprilie, atunci ar trebui să așteptați să vină luna martie și atunci semănați salată verde direct la dumneavoastră în grădină sau atunci produceți răsaduri și în cazul acesta răsadurile vor fi gata de plantare mai repede și le puteți planta ulterior în grădinile dumneavoastră. Și în a treia categorie intră acele plante care, așa cum am zis, ele au venit la noi din țările calde și au nevoie de o perioadă mai lungă pentru dezvoltare și din această cauză noi le cultivăm prin răsaduri. Și aici vorbim de roșii, ardei, vinete, castraveți, dovlecei, și alte plante, varză de asemenea. Și iată că și în această categorie de plante intră câteva plante care se pot semăna atât direct în grădină, cât și se pot semăna pentru răsaduri. De exemplu, dacă vorbim de castraveți, dovlecei, dovleci sau varză, toate aceste culturi se pot semăna și direct în grădină. Însă, dacă dorim recolte mai timpurii, atunci prima dată producem răsaduri și pe urmă aceste răsaduri le plantăm în grădină. Așa că vom lua acum cultură cu cultură și vom vedea în ce perioade putem semăna aceste culturi pentru răsaduri. În primul rând, așa cum v-am mai spus de multe ori, nu există o dată universală în care trebuie să semănăm aceste culturi pentru răsaduri. Această dată se poate calcula ușor în funcție de acele condiții pe care le aveți dumneavoastră. În primul rând, trebuie să știm perioada de răsad la fiecare cultură și, în al doilea rând, trebuie să știm acea dată la care deja se pot transplanta răsadurile noastre în grădină. Acea dată, de exemplu, la noi în România, de obicei variază în funcție de zonă, dar ea este situată în ziua de azi, în aceste condiții pe care le avem, între 1 și 15 mai. Eu, de exemplu, în ultimii 3-4 ani am plantat și roșii, și ardei, și vinete, și castraveți și alte culturi. Le-am plantat în jur de 15 mai, pentru că acum câțiva ani s-a întâmplat ca după 1 mai, după 10 mai chiar a fost destul de rece afară și multe răsaduri au suferit din această cauză. De aceea, ca să nu mai mă risc, aștept până în data de 15 mai și atunci, în jur de 15 mai, le transplantez în grădină. Ce înseamnă perioada de răsad? Iarăși am văzut multe discuții legate de acest subiect. Perioada de răsad înseamnă acea perioadă care este situată între momentul răsăririi plantei, adică atunci când vedem acea buclă care apare atunci când răsare planta noastră, și
până în momentul în care răsadul poate fi transplantat în grădină. Iată ce înseamnă perioada de răsad. Și la roșii, perioada de răsad este, așa cum am mai vorbit, 45-60 de zile în funcție de soi. La ardei, această perioadă este între 60 și 80 de zile, iarăși în funcție de soi. Cu cât mai târziu este soiul, cu atât mai lungă este perioada de răsad. La castraveți și dovlecei, această perioadă este între 20 și 30 de zile. La vinete, această perioadă este situată între 60 și 80 de zile, iarăși în funcție de soi. Iată, ați văzut că la unele plante, la unele culturi, perioada de răsad este mai lungă, la alte plante această perioadă este mai scurtă, pentru că aceste plante, dacă vorbim de castraveți sau de dovlecei, ele se dezvoltă mult mai repede decât alte plante, de exemplu, plantele din familia Cucurbitaceae se dezvoltă mai repede decât plantele din familia Solanaceae. Și tocmai de aceea perioada lor de răsad este mai scurtă. De aceea trebuie să ne potrivim fiecare dată când semănăm culturile noastre cu aceste două criterii. Perioada de răsad, adică aceste date, perioada de răsad și data la care deja putem transplanta răsadurile noastre în grădină. Și acum calculăm. Dacă în 15 mai plantăm roșii, atunci, perioada de răsad fiind 45-60 de zile, atunci putem semăna semințele noastre de roșii în jur de 15 martie. Ca semințele să încolțească mai repede, putem să le ținem prima dată separat la încolțit. V-am mai arătat cum procedez eu. Luăm un vas, punem un șervețel, punem toate semințele pe acel șervețel, pulverizăm cu apă și închidem cu un capac, acel vas să stea închis. Și ținem la căldură, la o temperatură între 22 și 25 de grade. Și în cazul acesta, semințele noastre vor încolți, dar atenție foarte mare, semințele roșiilor de regulă încolțesc foarte repede. Și ca să nu vă scape acel moment când deja puteți să le semănați. Și la ardei, așadar, în 15 martie deja putem semăna roșiile. Ardeii și vinetele putem semăna începând cu data de 1 martie. Dacă dumneavoastră plantați aceste culturi în jur de 1 mai, atunci ar trebui să le semănați în jur de 15 februarie. Și așa facem toate calculele noastre. Dacă castraveții și dovleceii se plantează în 15 mai, atunci le putem semăna în jur de 15 aprilie sau chiar puțin mai târziu. Pentru că, așa cum v-am zis, la aceste culturi, perioada de răsad este mai scurtă. Așadar, dragi prieteni, încă o dată, culturile care rezistă la frig se pot semăna la sfârșitul lui februarie, începutul lunii martie. Acele culturi care nu rezistă la frig se seamănă în luna februarie-martie și se transplantează în grădină în luna mai. Pentru că, iarăși, așa cum v-am zis, nu cred că mai sunt zone în care este sigur, adică putem să stăm liniștiți dacă plantăm răsadurile noastre la sfârșitul lui aprilie. Pentru că și în cazul acesta, dacă le-am plantat în luna aprilie, la sfârșitul lui aprilie, trebuie să avem grijă să le acoperim, pentru că noaptea poate veni bruma sau poate îngheață și așa mai departe. De aceea, ca să nu stați cu aceste griji, sfatul meu este să transplantați răsadurile dumneavoastră începând cu luna mai, adică în luna mai de la 1 până la 15 mai, în funcție de zonă în care locuiți dumneavoastră. Acum vorbim despre acele culturi pe care le plantăm direct în grădină. Dacă aveți solarii, cu siguranță acolo toate termenele, toate acele date sunt diferite. Și în funcție de zonă în care locuiți dumneavoastră, de asemenea, diferă aceste date. Cu siguranță, cam o lună, există cam 3-4 săptămâni diferență între plantarea răsadurilor într-un solar neîncălzit și plantarea răsadurilor în grădină, în câmp deschis. Așa puteți să vă calculați și dumneavoastră. Dar atunci când transplantăm răsadurile noastre în grădină sau în solar, contează două lucruri. 1. Temperatura aerului și 2. Temperatura solului. Atunci când vorbim de
de acele culturi care suportă frigul, care suportă temperaturi scăzute, temperatura solului trebuie să fie de minim 5 grade, 5-8 grade chiar se recomandă. De asemenea, atunci când plantăm și cartofii, iată, era să uit despre cartofi. Cartofii se plantează atunci când temperatura solului este în jur de 10 grade. Chiar dacă se poate planta cartofii și atunci când temperatura solului este de 8 grade, dar totuși se recomandă să mai așteptăm puțin, de aceea cartofii se plantează cam în luna aprilie, cam în mijlocul lunii aprilie. La cartofi există un alt pericol, nu atât frigul în momentul plantării poate dăuna cartofilor, cât gerul care poate veni după ce cartofii au răsărit. Pentru că atunci când cartofii răsar, plantele sunt foarte firave, sunt tinere și în cazul acesta, dacă vine gerul, atunci cartofii vor îngheța. De aceea, cu cartofii trebuie să avem grijă mai mare, ca să nu îi pierdem. Și dacă vorbim de roșii, castraveți, vinete și ardei, temperatura solului trebuie să fie de minim 14, 15 sau chiar 16 grade. Pentru că în cazul acesta, planta va începe să se dezvolte armonios în noul ei loc. Dacă solul are 10 grade, atunci planta va stagna. Dacă temperatura solului se va menține în jur de 10 grade și ea se va menține timp de o săptămână, două, atunci chiar acest lucru este destul de periculos, pentru că în cazul acesta se pot opri toate procesele care decurg în interiorul plantei și acest lucru poate duce la moartea plantei. Și dacă temperatura solului va scădea sub 10 grade și aceste temperaturi scăzute vor persista, atunci cu siguranță există o foarte mare posibilitate de a ne pierde plantele. De aceea trebuie întotdeauna să ne ghidăm după toate aceste criterii. Temperatura aerului, temperatura solului este foarte importantă, perioada care urmează, pentru că degeaba acum este cald, poate peste o lună va fi ger, minus 10, minus 15 grade, de aceea nu trebuie să ne grăbim. Trebuie să fim cât mai calculați și să avem răbdare. Știu că și eu vreau deja să seamăn sau să plantez ceva în grădină, dar avem răbdare, așteptăm. Dacă chiar vă trebuie și vă place să vă ocupați de grădina dumneavoastră în timpul iernii, așa cum am vorbit într-un video, vă faceți o seră și acolo faceți experimente și plantați și semănați anumite culturi care sunt cu siguranță rezistente la frig și în cazul acesta nu vă veți plictisi. Iar eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Vă aștept în comentarii cu întrebări și sugestii și, ca de obicei, vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. La revedere!